Da, nu voi face asta. Da. Bă, al patrulea... Deci, cred că al patrulea de la 82, bă. Sau al cincilea. Let's go, l-am bătut, Mamă, Da? în sfârșit, bro. Da, Deci, da. chiar după temptul cu 82. Îți dai seama? Chiar Tare. după temptul cu 82, l-am bătut. Bă, în sfârșit l-am bătut, bă. 2540 plus... O să calculez aici. Plus 2794. 794... 5334 atempturi.